Salut! Bunii pe Daniel și astăzi o să continuăm seria noastră ca tare. O să facem o serie nouă și se numește Skywars. În sfârșit am găsit modul care se fac cu Skywars. Pe seria și ăsta și sunt playerii și se vede că prima dată joc Skywars. Ok, mi-a povestit Microgame și mulțumită lui Microgame mi-a spus cum să fac serverul ăsta și unde să intru. Mulțumesc foarte mult pentru Microgame. E bun, e drăguț. Și hai să treci la episod. Și ce e asta? Știu ceva. Tipul ăsta ne păcălește pentru că are skin de dirt. Și noi putem să aflăm bine de dirt. Ok, bine, hai să intrăm. Venind la game. Mapele sunt tare ciudate. Mă rog, sunt puține mape pe care să joci. Și, ok, deci 99, 98, 17, 16, 15. Ok, mă rog. Ia uitați, ia uitați. Oh my, ok. Și dacă apăsați pe, vedeți că și este un bloc de end. Dacă apăsați pe blocul ăla de end, atunci ieșiți din mapa asta care trebuia. Eu și ăsta. Și ăsta. Ok. Ok, am dat pe asta. Ok, să vedem ce e asta. Ce e aici? Apăsat? Oh. Noroc. Bun noroc. Ok, avem ce să facem. Ce face playerul ăla? Te rog. Stai. Încălțat? Te rog să fie ceva care îmi place mie. Ce e aici? Nu cred că e un lucru bun. Deci, avem blocuri? Câți blocuri? Ok, hai să facem mai bine în centru. Da, arată bine. A fi destul de bine să ne ducem în centru. Oh, God, era să cad. No, știam eu că o să cad. Știam eu că o să cad, mamă. Ok, hai să dăm. Dar unde? Unde? Dumnezeule, unde? Unde mă până? Dacă eu făcut... Stai așa. Asta este mijlocul. Păcat! Dumnezeule! Serios, ce-a făcut? De ce-a făcut aia? Este una... Oh, gata cu serverul? Mă uitați? Nu se vede. Hai să apăsăm. Dumnezeule! Nu mă teleportez. Nu. Sau? Ok, hai. Ce caută playerul ăsta? Pick a game. Treci. E o mapă normală. Ok, și ăsta este mijlocul. Sau ăsta? Ăsta e mijlocul. Ăsta e mijlocul adevărat. Ăsta? Una. Hai, sună. Va. Ok, ne pregătim pentru 1. Ok. Armură perfectă. Deci. Cască. Ciudat. Să dăm. Ok. Da blocuri. Am nevoie de blocuri. Oh my god, am blocuri. Nu se poate. Bine. Moare. Ok. Hello?
Mor. Hello? Hai. Aproape-te! Ok. De ce nu mori? De ce nu mori? Oh my god, nu moare! Trebuia ea să moare. Nu-i cinstit! Dumnezeule! Unde-i blocul? Ok, ăsta. Mai! Ce cu tine? Măi, nervantule! Hai să... Și hai să ducem la altă Skywars. Hai? Nu din nou. No. Haide! Nu mai vreau! Mă vezi tare că mă teleportez? Fără ca eu să mă teleportez singur. Haide, fii de căcai. E bine? Nu lumea asta tare enervantă. Vă singur. Unde sunt playerii? Bianca, Bibiana? Să văd dacă sunt chiar guizi. Să vezi. Mă pasă. Oh my god. Serios, ce să... Nu acum. Vai degeaba. Ok. Lăsăm. Mă rog, relevant. Play. Fric. Ui, e bine că am ajuns. Lumea asta e tare. E bună lumea asta. Ok, ce aici? Super chestii. Să. Asta nu. Locuri? E lumea ca pe... Asta este o albină. De ce trebuie să fiu albină? Am uitat, mama mura. Mulțumesc că mi-ai dus să-mi de ramură. Ok, hai. Cât armură completă avem noi? Stai să mă șucări. Și ce avem în alt chest? Să știți că aici este ascunzătoare. Ca asta. Deci este o fel de... vedeți că este un parc. Dar eu ce așa. Așa. Ce vezi? Câteva doar. Locul ăsta și atât. Asta ce trebuie. Ce să fac? Mai pot. Trebuie să... scuze. Avem și asta. Asta e tot. Trebuie altfel. Mai rău e să pui blocul la jos. Și să... Deci. Hai să ajungi la tipul ăsta. Tipul ăsta mă vrea pe mine. Am dat? Nu. Pleacă și să nu te mai văd. Pleacă și să nu te mai văd. Ia să diamond. Mamă, mor. Te rog. Nu mă teleporta. Ok. Poate șară. E o lume de bătălie. Ok, lumea asta este prima normală.
Te spawnezi cu 2 player. Adică nu un team, adică în echipă. Adică te-ai spawnat în același teren. Același, insulă. Acum trebuie să luăm chestii repede. What? Ăsta? Toc. Yeah, mă. Mulțumesc. Am luat sabia. Ok, am omorât pe player. Ok. Am nevoie de blocuri. Stai. Nu cumva e ăsta. Să iau și asta. Să iau și asta. Asta lung. Și acum hai să găsim un arc. Dar repede. Să câștigăm bătălia. Oh, am găsit. Bingo. Avem multe să zici. Asta e tot. Ok. Blocuri? Am uitat că n-am blocuri. Ok, să ducem blocuri. Nimic. Mamă, nu avem nimic. De ce? Hai bine mă duc și să iau. Iau petrele. Dar repede că se termine episodul. O să fac și pe parte. Ok. Arată și fața. Asta e fața. Ah, ok. Ok. Atent. Oh, ok. Ok. Puteți pe un player. Oh. Oh my god, era pe ce? Oh, no. No. Ok. Deci, cu textul ăsta, nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut. Eu am fost Daniel și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Ok.